ziua și bine m-am regăsit la un nou minunat episod de Bike Rivers. Dacă vreți să continuăm această serie, vă rog să apăsați butonul de like și de subscribe și haideți să începem la carier. Vom începe cu primul nivel, ca să vedeți cum e acest joc minunat. Și ăla îs tot eu. Nu știu ce naiba am pus. Uite, boss, așa se face. Bum, șacalaca. Ai jocul. Nu-i bai, boss, nu-i bai. Mai înțeleg. Black Flipper sau Front Flipper? Bine, puneți în comentarii. Vă rog. Băgăm. Și e faină și muzicuța asta. De ce am zis muzicuța oare? Haha, locul ăsta. Stăm aici, frumos. Și nu cumva să ne... Hai odată! Bă, dar încet! Nu știu joc. Și mi-a spus întrebări aici pe canalul meu la I Love Purple. Așa se numește canalul pentru că mie îmi place foarte mult movul. Și păi să văd ce ziceți. Ca și la I Hate Pink, de exemplu. Cum a făcut el. Eu după el m-am luat cu culorile astea. Și am zis în loc de hate, I hate. Am zis I love și în loc de pink am zis purple. Nu vom face așa pentru că e super nașpa nivelul ăsta, că e foarte greu. Vom face așa. Ba nu vom face așa. Vom sta mai mult și... Dar de ce zboară așa încet? Doamne sfinte, bă, eu bă, câteodată jocul ăsta nu mai înțeleg. Nivelul 10. Așa, boss, așa, mișcă-te. Fucking heck. Să nu pice cumva, să nu pice. Băga mi-aș piciorul. Dar nu știu ce pui mei are că... Wow, uite că merge. Ok. Hai. Hai, nu. În fine. Păi de asta nu enervează jocul ăsta. Nu. Trebuie să jucăm pe multiplayer. Se poate și pe multiplayer. Oh, cine e asta? Ok, și asta cred că după asta, cred că vom termina acest episod. Vă zic numai atâta. Mulțumesc că l-ați vizionat și ne revedem la canal. Pa, pa!